Hei, salut! Bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi vom prezenta top 10 jocuri multiplayer foarte populare. Întâi, mergem pe magazin Play și scriem așa. Unul este top 2, care este foarte bun pentru game-uri, jocuri populare. 6. Clash Royale. Nu știu cine se mai joacă, dar scrieți în comentarii cine se mai joacă Clash Royale. Zoba 8. Minecraft. Și cel este Blazeron, care este adăugat de un youtuber Sbir. Ok, este foarte bun. Și cam acesta a fost episodul. Pa, pa!